Păi, am mâncat carnea aia și bănuiesc că carnea aia mi-a făcut, că e a doua oară. Nu trăiești carnea. Carnea care a făcut-o. Pe televizor. Excelent. Și voi? Pentru Filmele făcute de asta. Sunt mulțumit. Ștefanii nu sunt actori, păi. Poate în genul accentului actor. Da, aia da. Nu te vede frate, tu mai când te cași pe telefon. Mai durează mult? Da? Ai liniște, cu ajutorul Băi, internetului. dar acum am trecut pe transmis. sub gard, băi, că... Uite, transmite lui frate toate imaginile astea să le vadă și el. Păi cu mâna. Film. Hai, păi cu mâna. Păi cu mâna lui Gheorghiță. Ridica să-l bați pe el. Da? Păi nu mai văd. Ești mai vulnerabil, mai accesibil. Dar nu... Ia treci tu. Dă-te măi încolo, mă. Stai să-l bate pe Rita ca să-l bată pe Dar te Ștefan. trezi de cu actor, te și te... Actor, nu actor. Dă-te dracul, stai jos acolo. Pleci la lucru mai repede sau nu? Nu mai plec nici măcar la lucru. Nu te mai duci la lucru? E ca nevastă tipica aia cu... Știi chestia ardelească? Eu mă duc la lucru? E că nu. Băi, ardelei îi spuneau. Zi, mai știi vreun cântec ceva? Vreun cântecel sau o poezioară? Poezii n-ai scris, uite. Eu am scris. Dar să-i că a scris și eu o poezie? Zău de când, la grădiniță, cred că. Nu. Și eu cred. Nu. În limbajul lui caricaturi. Un tip alpinist era cu târnacul cu târnat și un tip de piciorul lui. Că dă drumul la picior, dacă nu-ți dau cu târnacul, omul scap. Uite cât mai ai aici și-am mâncat. Lasă, băi. Ieți-o M-am la plecat și serviciu. fără aia. Dacă nu ești prea mult, normal că ți-i cași pe tine. Pe cum am trebuit să cu gard și a uitat tot tipul la mine, știi? Ei, m-am dus și eu o leacă în boschet pe acolo. Băi, dar era deja în pantalon, băi. Și așa a făcut să-mi vreo 30 de metri Dar ăla. tu unde mai te-ai apucat, nu știi care? Pe acolo, băi, pe acolo. Băi, dar tu și tu duci dimineața la WC-ul, băi, fără să-ți vină. Hă? Eu ți-aș spune explicația științifică, dar nu ești tu de acord. Explicația științifică? A Există. Care e ce? Care e explicația ce științifică? Ce mușchi se contractă când se cacă omul? Eu de unde să știu, nu? Că așa... Mușchi fixori. Și la tine și la mine, nu e chestie de femeie și bărbat. Aș când te-ai plecat să te contractat mușchi sau cum? Nu. Era oarecum contractați. Aha. Erau contractați mușchi când ai văzut Păi femeia. nu mă termină, bă, că vă S-au bisbesc cu trecut apă. femeia aceea s-au descontractat mușchi. Vino cu să spun. Vino cu să spun. Dar ce să spui, mă? Ce să spui? Hai, spune. Gata, o gură, pista cosită. Doamne! Cu metru. Ce să vă dracului vei și voi vei? Ei, bine, am trecut sub gard, era o vilă în construcție. Știi, o tipă trecea pe acolo, știi, și-a văzut pijamaul că era dată jos. Și-a făcut și acolo, ce și tâmpit este acolo. Ce sfânt! Ce sfânt! Aoleu, Doamne! Decorul nostru, băi. Eu de fapt deja în pijamaul, Dragul știi, meu, și vedem, asta aia, semnele aia, nu bătrâneții. Faci tu cu Dorin fasoane ca nu știu ce, dar asta e semnele bătrâneții astăzi. De acord. Poate nu-i prima ta. Promit că nu mai fac. Vezi de căcat în scar, ți-ai dat pantaloni jos. Mai pijama mi-a lăsat acolo. Noroc că nu era doamna dirigentă de la poștă să te vadă. Restul râs, dar ăștia bineînțeles fac mișto, n-au aer. Nu le-am capul. Am luat doctorul cu mașina și mereu cu asistentă în mașină, s-a oprit la asta de la poștă, la